Salut și bine mă găsit la un nou video de pe acest canal. Aici începe video cu porumbei. Puii ăștia s-au dat jos din cuib. Ăsta este puiul ciungăi. Dar nu știu, am uitat eu acolo. Adică ăsteia și masculul ăsta. A ieșit ca ea. Uitați, este o femeluță. Argintii au coborât și ăla a coborât, au început să mănânce. Uitați-l, ăsta este care crește ăla de Constanța. Sunt hrăniți foarte bine. Și ăsta, dar nu știu de ce nu focusează. Așa, uitați, au început să-i să mănânce. Aici sunt ăștia. Așa, deci, nu știu dacă știți, aici aveam, la aia de acolo, aveam perechea aia mea de viniți. Am vândut-o. Am mai vândut și cuca aia de avea inel de FCI de la vechi cu chip. Și pe aia am vândut-o. Și am mai vândut coștura aia de înfoiat, care este soră cu asta. Și pe asta am găsit să o vând. Și pe aia. Și pe asta. Puiul ăla din maghiară, l-am găsit să-l vând și pe ăsta. Uitați-l. Nu știu de ce nu focusează. Pentru că am scăpat telefonul și mi s-a zgâriat camera. Uitați-l. Este frumușel. La culoare este foarte frumos puiul, dar mie îmi place culoarea asta așa, solzațiul ăsta. Dar dacă este corcit, nu țin așa ceva. Îl dau la un băiat care ne-a dat și pe ceilalți. Uitați-l. Aici avem argintiul meu foarte frumos, care este un mascul. Ăsta este mascul care l-a crescut vânăta și căpăcitul. Are și un fulg negru în coadă. Și cealaltă este o femeluță. Uitați-o. Deci îi hrănesc foarte bine. Trecem. Uitați, puișorii albi. Părinților se pregătesc să ouă din nou. Uitați, acolo se pregătesc părinții albilor. În continuare, ăsta este de vânzare. Ăsta în pereche cu aia. Așa. Aici avem puișorul ăsta de muțat. Fratele lui, dacă știți, era mai mic, el și-a murit. Asta este, bine că am scăpat de el, că se chinuia săracul. Deci ăsta are un mod superb. Foarte frumos. Uitați, stați mai un pic. Uitați ce moț mare are. Uitați. Este un moț alb cu negru, așa. Nu hrănește cine știe ce, dar sper să trăiască. Acolo și-a luat galbenul și cu alba. Aseară se pupau. Poate chiar mă bucur de a scoate și mie galbenul o serie de ouă. Chiar dacă o să iasă cum o să iasă acum în toamnă, dar n-are nimic. Sănătos să fie. Aici și-a dat drumul la cânta foarte bine. S-a împerecheat cu asta. Deci 2 pui de 2020 s-au împerecheat. Deci dacă vedeți ce sunt foaie la el. Ăsta alb nu știu ce are, albul meu de șchioapătă. Uitați. Șchioapătă nu știu ce are. Bă, da. Deci vreau să încep și eu să-i împerechez. Pe ăla de acolo vreau să-l fac ori cu asta, ori cu galbena. Dar mai bine cred că l-aș face cu galbena. Și pe ăla l-aș face cu căpăcitul ăla pe roșu. Aia, căpăcita aia, îl fac cu ăla de acolo, căpăcitul ăla. Așa, puișorii ăștia îl vedem. Solzățiul ăla. Dacă nu găsesc să dau pe aia, îl las cu aia. Asta de aici, alba asta, o să o fac cu albul meu. Acesta. La înfoiați. O să mă duc duminică în târg și o să-mi iau perechea dacă e să găsesc. Duminica trecută n-am găsit. La satineți trebuie să le cumpăr satinete pentru că sunt amândoi masculi. Așa. Cucul ăla. Dacă e ca aia, nu știu sigur dacă e să fie femeie la cuca. Dacă e să nu fie femelă, n-are nimic. Ăsta de aici o să-i cumpăr pereche. La femeia aia o să o împerechez pe aia mare. Ori cu
ori cu căpăcitul ăsta, ori cu, nu știu, dar cam ăsta este pe mărimea ei, ori cu cola, nu știu, dar nu prea îmi place negru cu negru, așa. Da, o să-mi formez și o pereche de negri, adică negru ăsta o să-l împerechez cu neagra aia de acolo, aia listă. Uitați pe aia doi și-au luat boxa, lădița. Uitați. 2 pui de 2020 s-au împerecheat. Uitați-l ce cântă. O cheamă la cuib aici. Acum văd că nu mă cheamă acolo, o cheamă acolo. Pentru că am dat vineții. Așa. Pui de moțați a făcut foarte frumos, uitați. Mă bucur că uitați ce cheamă la cuib, uitați ce sunt foaie. Uitați. Uitați. Uitați ce sunt foaie. Sau cum s-au luat la bătaie. Deci îmi place foarte mult să mă uit așa la ei. Uitați. Și asta cere și el pereche, orică s-o fi împerecheat cu asta, nu știu, dar n-ar fi nicio problemă dacă ar fi să împerecheze. Așa. Negru să termine cu puiul ăsta și l-am băgat la desperecheat. Deja m-am apucat de o cușcă de desperecheat. Uitați puișorii albi, ce mari s-au făcut. Ăsta este masculul și cealaltă este femeluța. S-au maturizat și ei. Nu complet, dar uitați. Sunt foarte frumoși și ei. Părinților se pregătesc chiar și de ouă. Ți-i vor lăsa. Argintii mei superbi, foarte frumoși. Mi-este foarte drag de ei, mă joc mereu cu ei. Ăla are și jumătate de fulg negru în coadă. Uitați-l. Așa. Nu sunt ei pe deschis, uitați cum sunt. Deci sunt foarte mulțumit. Dacă e să mai scoată încă o serie de argintii, sunt extra mulțumit. Vânăta s-a tras foarte tare. Deci îi îndoapă cod la cod cu norosul. Sunt foarte mulțumit de ea. A năpârlit, dar asta este. Na, și cam atât a fost cu acest video. Eu am fost Ian și revedem la următorul video. Pa!